bine v-am găsit la un nou episod. Da, mi-am făcut un episod, se pare că s-a șters. Nu știu de ce. Nu s-a șters. Am făcut noi casa asta, a venit noaptea și am avut hoi pe lângă noi să facem un pat. Și ne-am făcut o casă, adică o bază. Nu e chiar o bază foarte mare. Am găsit aici un loc destul de bun, îmi pun aici patul și ce mai am de nevoie. Cred că mi-au piatră. Și lemn. Trebuie să iau și niște dort. Trebuie să-mi fac ăsta din dort. Nu aici. Trebuie să merg și la vânat. Așteptăm ziua. Revenim când se face ziua. Pa! Gata tuturor, s-a făcut zi. Hai să mai așteptăm puțin. Salut tuturor, bine v-am găsit la un nou episod. Bine, am făcut bine. Și nu l-am terminat. Că pe aici să nu mai trebuie. Asta e un pământ și încerc să o dezgăt. Prima zi. Vezi, ne vedem mâine. Fac un nou episod mâine. Tot cu Minecraft. Astăzi e prima zi și... Da. Hai că v-am lăsat, pa.